Salutare dragilor de pretutindeni și vă felicit pentru decizia de a intra pe acest canal destinat demistificării totale a tuturor religiilor primitive. Astăzi demistificarea se va face în legătură cu unul dintre cei mai mari patriarhi biblici, cel căruia îi se și atribuie în mare parte scrierea Torei, adică a primelor 5 cărți ale Vechiului Testament, deci și ale Bibliei. Și vorbesc, bineînțeles, despre mult cunoscutul Moise, care, după cum veți vedea, a fost ajutat nu de un Dumnezeu supranatural și de neînțeles, ci de adevărații creatori ai umanității, cei care au fost denumiți Elohim în Tora, termen care înseamnă cei care veneau din cer în vechea limbă ebraică, vorbită de Moise însuși. Această revelație a fost oferită în anul 1973, atunci când Elohimii s-au decis să-și trimită ultimul lor profet, acesta fiind Rael, fondatorul mișcării raeliene internaționale, și se ofere un mesaj adaptat erei științifice în care ne aflăm chiar acum, mesaj pe care îl puteți descărca gratuit și în întregime de pe linkul oferit în descriere. Dar iată cum a avut loc și ce ne spune această revelație mai exact. În ziua următoare l-am întâlnit din nou pe vizitatorul meu, care și-a continuat imediat istorisirea. În Geneza, capitolul 28, este o altă descriere a prezenței noastre. O scară sprijinită pe pământ, iar cu vârful atingea cerul și îngerii Elohimilor se suiau și se pogorau pe ea. Geneza 28:22. Datorită distrugerii centrelor progresului precum Sodoma și Gomora și a eliminării celor mai inteligenți indivizi, ființele umane recăzuseră într-o stare primitivă și începuseră să adore prostește piese de piatră și idoli, uitându-i pe cei care i-au creat. Lepădați zeii ciudați care se află la voi. Geneza 35:2. În Exodul i-am apărut lui Moise, iar acolo i s-a arătat îngerul lui Iahve într-o pară de foc ce ieșea dintr-un rug și a văzut că rugul ardea, dar nu se mistuia. Exodul 3:2. O rachetă a aterizat în fața sa, iar această descriere poate corespunde identic cu cea a unui membru de trib brazilian din ziua de azi, dacă ar fi să aterizeze în fața lui o mașină zburătoare care să lumineze copacii fără să-i ardă. Oamenii considerați drept cei mai inteligenți își pierduseră cele mai inteligente minți și deveniseră sclavi ai triburilor vecine, care erau mult mai numeroase din moment ce nu trecuseră prin asemenea distrugeri. Era deci necesar să se restabilească demnitatea oamenilor din Israel prin redarea țării lor. Începutul Exodului descrie tot ceea ce am făcut noi pentru a ajuta la eliberarea oamenilor lui Israel. Odată eliberați, i-am ghidat către țara pe care le-am destinat-o. Iar Iahve mergea înaintea lor, ziua în stâlp de nor, arătându-le calea, iar noaptea în stâlp de foc, luminându-le ca să poată merge și ziua și noaptea. Exodul 13:21. Pentru a încetini marșul egiptenilor care începuseră să-i urmărească, și s-a ridicat stâlpul cel de nor înaintea lor și a stat în urma lor, și era negură și întuneric pentru unii și pentru ceilalți lumină noaptea. Exodul 14:19-20. Fumul emis în spatele oamenilor din Israel făcea o perdea
care îi încetinea pe urmăritori. Apoi, trecerea prin apă a fost făcută posibilă printr-o rază de repulsie care a format un canal. Și s-a făcut marea uscat că s-au despărțit apele. Așa a salvat Iahve pe Israel. Exodul 14 cu 21 și 30. În timp ce trecea deșertul, poporului ales i s-a făcut foame. Iată, se află pe fața pustiei ceva mărunt ca niște grăunțe și albicios ca grindina pe pământ. Exodul 16 cu 40. Grindina nu era nimic altceva decât alimente sintetizate chimic, pulverizate, care atunci când se răspândeau pe pământ, se umflau odată cu roa de dimineață. Cât despre toiagul care i-a permis lui Moise să scoată apă din piatră, după cum este scris în Exodul 17 cu 6, nu era decât un detector subteran de apă, similar celor pe care le folosiți astăzi pentru a găsi petrol, de exemplu. Din moment ce apa este localizată, oricine poate să sape. Apoi, în capitolul 20 al Exodului, sunt citate un număr precis de reguli. Pentru că izraeliții erau așa de primitivi, aveau nevoie de legi privind morala și în special igiena. Acestea au fost schițate în porunci. Creatorii au venit pentru a-i dicta legile lui Moise pe muntele Sinai și au sosit într-o navă zburătoare. Erau tunete și fulgere și nor des pe muntele Sinai și sunet de trâmbițe foarte puternic, iar muntele Sinai fumega tot, că Iahve se pogorâse pe el în foc și se ridica de pe el fum ca fumul dintr-un cuptor și tot muntele se cutremura puternic. Și sunetul trâmbiței se auzea din ce în ce mai tare. Exodul 19 cu 16-19. Creatorilor le era frică să nu fie invadați sau maltratați de către ființele umane, de aceea era esențial pentru ca ei să fie respectați sau chiar venerați pentru a nu fi în niciun pericol. Nu se poate ca poporul să se suie pe muntele Sinai, dar preoții și poporul să nu îndrăznească a se sui la Iahve ca să nu îi lovească. Exodul 19 cu 23-24. De asemenea, mai este scris: numai Moise singur să se apropie de Jehova, dar vârstnicii lui Israel și poporul să nu se suie deloc cu el. Exodul 24 cu 2. Ei l-au văzut pe zeul lui Israel. Sub picioarele lui era ceva așa ce semăna cu un lucru de safir, curat și limpede ca seninul cerului. Exodul 24 cu 10. Aici ai descrierea piedestalului pe care s-a prezentat unul dintre creatori și care era făcut din același amestec de substanță albăstruie ca și podeaua mașinii în care ne aflăm acum. Chipul slavei lui Jehova de pe vârful muntelui era în ochii fiilor lui Israel ca un foc mistuitor. Exodul 24 cu 17. Aici ai descrierea slavei în realitate a vasului zburător și, după cum ai observat și tu deja, odată decolat are colorația similară focului. Echipa aceasta de creatori urma să trăiască pe Terra pentru ceva vreme și doreau să consume mâncare proaspătă. Din această cauză le cereau izraeliților să le aducă provizii proaspete regulat și de asemenea bogății pe care vroiau să le aducă înapoi pe planeta lor. Cred că poți să numești asta colonizare. Să-mi aducă prinoase de la tot omul pe care îl lasă inima sa să dea, iar prinoasele ce le vei primi de la ei sunt acestea: aur, argint, aramă, mătase violetă,
purpurie și stacojie. Exodul 25 cu 2 și 4. Ei au mai decis de asemenea că vor trăi mai confortabil, așa că le-au cerut ființelor umane să le construiască o rezidență în concordanță cu planurile pe care le-au desenat. Planurile sunt descrise în capitolul 26 al cărții Exodului. În această rezidență urmau să întâlnească reprezentanții oamenilor. A fost un loc de întâlnire unde oamenii au adus hrană și cadouri ca un angajament de submisie. A intrat în cortul adunării. Când Moise a intrat în el, stâlpul de nor se pogora și se oprea la intrarea în cort, în timp ce Jehova îi vorbea lui Moise. Și Jehova îi grăia lui Moise față în față, cum ar grăi cineva cu prietenul său. Exodul 33 cu 9 și 11. La fel cum astăzi eu vorbesc cu tine și tu vorbești cu mine de la om la om. Fața mea însă nu poți vedea, că nu poate omul să vadă fața mea și să trăiască. Exodul 33 cu 20. Aici ai o referință despre atmosferele diferite ale planetelor noastre. Oamenii nu-și pot vedea creatorii decât dacă cei din urmă sunt protejați de un costum presurizat, pentru că atmosfera terestră nu este potrivită pentru ei. Dacă vei veni pe planeta noastră, vei vedea creatorii fără costum spațial, dar vei muri pentru că atmosfera nu îți este propice. Întregul început din Leviticul explică felul în care trebuiau aduse alimentele oferite creatorilor. De exemplu, în Leviticul 21 cu 17 este scris: nimeni din neamul tău în viitor să nu se apropie să aducă daruri Dumnezeului său, de va avea vreo meteahnă pe trupul său. Acest lucru era clar pentru a-i opri pe oamenii bolnavi sau deformați, care erau simboluri ale eșecului și de aceea insuportabili ochilor creatorilor să se mai prezinte în fața lor. În Cartea Numerilor, în capitolul 11 cu 7-8, există o descriere foarte precisă a manei pe care chimiștii voștri ar putea o produce foarte ușor. Iar mana era ca sămânța de coriandru și înfățișarea ei era ca înfățișarea cristalului, iar gustul ei era ca gustul turtelor cu un de lemn. Această mană nu era nimic altceva decât hrană chimică, dar creatorii preferau fructele și vegetalele proaspete. Ei îi vor aduce lui Jehova cele dintâi roade ale fructelor din toată producția țărilor. Numerii 18 cu 13. Mai târziu, creatorii i-au învățat pe oameni cum să se injecteze pentru a trata mușcăturile de șarpe. Fă-ți un șarpe de alamă și îl pune pe un stâlp, așa încât tot cel mușcat care se va uita la el va trăi. Numerii 21 cu 8. De îndată ce cineva era mușcat, se uita la șarpele de alamă. În alte cuvinte, îi se aducea o seringă pentru ca să poată să se injecteze cu ser. În fine, călătoria care ghidase poporul ales către țara promisă ajunsese la sfârșit. Urmând sfatul creatorilor, au distrus idolii oamenilor locali primitivi și le-au ocupat teritoriile. Să distrugeți toate statuile cioplite ale lor, toți idolii lor cei turnați din argint și să luați în stăpânire pământul. Numerii 33 cu 52 și 53. Poporul ales ajunsese în sfârșit în țara promisă. Pentru că el i-a iubit pe părinții tăi și v-a ales pe voi urmașii lor. Deuteronomul 4 cu 37.
În cartea lui Iosua, capitolul 3, versul 15, citim despre trecerea Iordanului. Îndată ce preoții care duceau chivotul au intrat în Iordan, apa care curgea din sus s-a oprit și s-a făcut perete pe o foarte mare depărtare. Apele au secat de tot și oamenii au trecut de partea opusă Ierihonului. Astfel, creatorii i-au ajutat pe oamenii cei aleși să treacă Ierihonul fără să-și ude nici măcar picioarele, la fel cum au făcut atunci când i-au scăpat și de egipteni, utilizând aceeași metodă de repulsie a apei. Frați și surori, dacă v-a plăcut acest video și doriți să aflați mai multe, vă invit să vă abonați și să dați click pe clopoțel pentru a primi sigur notificare pentru fiecare video pe care îl postez săptămânal. Simțiți-vă liber să dați și un like, un share și să și comentați, iar la final veți putea accesa un playlist foarte interesant în partea stângă sus. Puteți găsi de asemenea datele mele de contact în descriere pentru cei care vor să ne cunoaștem mai bine, poate chiar și în viața reală, dacă doriți asta cu adevărat. Eu vă salut pe toți și ne vedem în videourile următoare.